Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou episod! Genuflexiunile sunt unul dintre cele mai bune exerciții fizice. Dar cu ce anume sunt atât de folositoare și ce s-ar întâmpla cu organismul nostru dacă am face genuflexiuni în fiecare zi? Pe internet putem găsi o mulțime de fotografii și clipuri care ne demonstrează cum s-au schimbat oamenii după ce au efectuat zilnic acest exercițiu. Un plus evident al genuflexiunilor este, desigur, disponibilitatea lor. Putem să le facem oriunde, chiar și în camera noastră. Astăzi o să vorbim despre ce se întâmplă cu organismul nostru dacă facem genuflexiuni regulat, ce transformări ne așteaptă. Lucrurile pe care le veți afla sunt utile și interesante, așa că priviți episodul până la capăt. Să începem! În primul rând, există diferite tipuri de genuflexiuni. Le putem face cu propria masă corporală sau cu greutăți, cu gantere în mâini sau cu haltera pe umeri. De asemenea, putem face genuflexiuni cu sărituri. Totuși, oamenii care își propun provocări precum 100 de genuflexiuni pe zi, le fac după metoda clasică, adică picioarele depărtate la nivelul umerilor sau puțin mai îndepărtate și coborârea sub punctul în care coapsele sunt paralel sau subparalel cu podeaua. Desigur, pentru majoritatea oamenilor este greu să facă 100 de genuflexiuni într-o serie, așa că oamenii care acceptă această provocare fac întreruperi, de exemplu câte 10, 20, 30 de repetări în timpul unei serii. Dar ce mușchi lucrează când facem acest exercițiu? În primul rând, ne vom gândi la mușchii coapselor și la cei fesieri. Însă, dacă îi enumerăm pe toți, ne dăm seama că de fapt sunt o mulțime. Sunt fesierul mare, mijlociu și mic, mușchiul quadriceps femoral, bicepsul femoral, mușchiul semimembranos, semitendinos, mușchii aductori ai coapsei, flexori ai șoldului, mușchiul gastrocnemian, mușchiul drept al abdomenului. Da, e vorba despre renumitul abdomen plat, mușchii oblici abdominali, mușchiul abdominal transversal, mușchii erectori spinali. Practic jumătate de corp este implicat la efectuarea genuflexiunilor. Și desigur, primul efect pe care îl vom observa este întărirea tuturor mușchilor pe care tocmai i-am enumerat. Deci, nu doar picioarele, dar chiar și abdomenul va suferi schimbări. Genuflexiunile vor contribui la creșterea masei musculare, mușchii vor ieși în evidență, fiind mai ușor de observat. Iată de ce pe internet putem vedea atâtea fotografii, până și după, cum oamenii s-au transformat. Deoarece alergările și plimbările cu bicicleta practic nu influențează creșterea masei musculare, pe când genuflexiunile sunt un exercițiu și de forță. Iată de ce oamenii care nu s-au ocupat cu sportul și au acceptat provocarea de a face genuflexiuni zilnic, deja peste o lună vor observa schimbările aspectului fizic. Dacă vor face o poză până și după, diferența va fi ușor de observat. Alt efect va fi slăbirea. În general, micșorarea masei de grăsime a corpului. Deoarece 100 de genuflexiuni zilnic sunt un efort fizic semnificativ, arderea caloriilor de către organism crește, metabolismul accelerează și astfel, oamenii care au făcut genuflexiuni nu doar și-au crescut masa musculară, dar au obținut și un corp mai definit. Încă un plus important este îmbunătățirea circulației sângelui și întărirea sistemului cardiovascular, deoarece genuflexiunile sunt un antrenament cardio minunat. Acest exercițiu tonifică inima și îmbunătățește circulația sângelui și către inimă și la periferie. De asemenea, se îmbunătățește circulația sângelui venos în partea inferioară a corpului, căci totuși lucrează picioarele. Un alt beneficiu este că genuflexiunile îmbunătățesc postura, cu o singură condiție desigur, dacă sunt efectuate corect. Cu spatele drept, după cum am spus mai devreme, exercițiul dat întărește mușchii din zona lombară, asta și ne va ajuta să îmbunătățim postura. Următorul beneficiu, veți deveni mai rezistent, deoarece genuflexiunile au un efect minunat asupra sistemului nostru respirator, măresc capacitatea pulmonară și, în general, ne învață să ne controlăm și să ne folosim corect respirația. Coborâm inspirând, ne ridicăm expirând. De fapt, acesta este un principiu de bază al oricărui antrenament de forță. Facem efortul expirând și ne relaxăm inspirând. Iată de ce acest exercițiu va fi benefic și pentru rezistență și, în general, pentru sistemul respirator aparte. Următorul punct este mobilitatea șoldurilor și a gleznelor. Genuflexiunile regulate vor îmbunătăți
mobilitatea membrelor noastre. Și dacă aveți dureri de genunchi și de spate în zona lombară din cauza unui mod static de viață, atunci genuflexiunile efectuate corect vor contribui la vindecarea lor. Întărirea abdomenului și a zonei lombare. Genuflexiunile vor dezvolta mușchii din aceste părți ale corpului, mai ales dacă le vom face cu greutăți. Însă, de exemplu, dacă doriți să faceți genuflexiuni cu haltera sau cu bara pe umeri, este foarte important să le faceți corect. În caz contrar, ați putea face doar mai rău. Astfel, exercițiul dat cu greutăți ar fi bine să-l executați sub supravegherea unui instructor sau a unui sportiv experimentat, care personal vă va arăta cum se face corect și unde posibil greșiți. Totuși, există o alternativă mai simplă. De exemplu, genuflexiunile cu sărituri. Asemenea, gen de genuflexiuni, de asemenea, vor dezvolta bine mușchii abdomenului și ai zonei lombare. Și cam atât pentru astăzi, prieteni. Dacă mai vreți episoade despre un mod sănătos de viață, puneți cât mai multe like-uri ca să am în vedere. De asemenea, abonați-vă dacă încă nu ați făcut-o. Iar noi ne auzim la un nou episod. Pe curând!